Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Am poftă de jumere. Mai am aici două bucăți din asta, de slănină. Deci pentru topit. Și am zis să-mi fac jumere. Măcar câteva să... Eu oricum nu mănânc numai o dată, deci atunci când, după ce se răcesc. Dar... mănânc. Atunci, neatunci, stați că vreau să le tai așa mai... Uite, faine că e cu carne. Uitați ce faine. Eu le tai mai mari, că nu-mi place mie să rămână cenușă. Așa că să ne facem pofta. Avem nu mai pun, altădată puneam și untură înăuntru. Acum chiar nu mai pun, numai un pic de apă, cum le făcea mama mea. Când făcea în cazan, punea un pic de apă și aia era tot. Și așa fac și eu. Am ajuns să șterg pe aici aragazul. Ați văzut? S-o aprins și după aia s-o stins. Așa. Așa face el până bine. Am fost o țără în grădină, mi-am săpat pe acolo pe la roșii și ardei. Că nu-mi place să las buruiana să crească. Mai și aici la flori un pic. Acum nu mai crește, așa că nu ploua, dar parcă tot nu-mi place să las. Așa. Eu acum pun în ceaun puțină apă. Deci zic că am nici jumătate de carne. Opa. Acum punem slănina acolo. Slănina, asta de topit. De idee, Dumnezeu sănătate la prietena mea, că m-a dat de la ea. Și aici am slănină, după ce frig aia, în untura aia, frig slănina asta acolo. Asta nu a fost afumată. Asta numai de la sare, atâta e de bună, să topește în gură. Dar eu o încrestez așa și mi-o prăjesc acolo. Degeaba, noi cu asta suntem crescuți. Cu slănină. Poți să ne dai salamurile de pe lume. Până nu mâncăm un pic de slănină, parcă nu ne săturăm. Și mai am în congelator. Așa. Și asta, după ce untura e topită, o să o pun aici. Așa, opa. Și o lăsăm încet să se facă. O să revin eu cu ea după ce se face un pic, ca să vă arăt cum arată. Deci am uitat să filmez. Uitați ce fain i-a ieșit. Și acum am băgat slăninuța asta, în uleiul ăsta, uitați. Asta e fain uleiul, să-l folosim dacă facem disc, untura asta, să prăjim acolo la disc în ea cartofi sau aripioare sau ceva, merge beton. Se face fain în ceaun, se face foarte fain. Jumerele au ieșit super. Ne facem poftele, ne facem crocante. Super faină. Nu, globă mai multă.
Așa am avut clisă de la sare, nu afumată, în congelator. Și mai am, m-am zis. Și așa de fain a fost că când am scos, am mâncat cu castravete murat. Am mâncat. Haideți că eu le prăjesc ca să nu vă țin atâta. Și după aia vă arăt când e gata cum arată. Oricum aici durează până se prăjește slăninuța. Că nu vreau moale, o vreau uscată. Când am prăjit cealaltă, am lăsat-o în șpaiț, n-am pus-o în frigider, că în frigider să încămară, cum zic alții. Să moaie în frigider. Și am lăsat-o în șpaiț. De câte ori mă duceam în șpaiț după ceva, luam o bucățică. Era șoricul ăla, s-a făcut așa de crocant. Ok, o să revin cu produsul final. Na, păi haideți, prieteni, să vă arăt că acum eu scot slănina, că s-a prăjit. Atâta de fain s-a făcut. Eu pun așa o ortie ca să se scurgă puțin. Uitați ce fain s-a făcut șoricul. Am aici la untură eu pe asta nu mai pun sare, că au fost sărate. Asta o las să se răcească și după aia o strecor, o pun într-o cratiță și uitați, așa arată slănina și așa arată jumerele. Fac poză de jos, că știți că de jos arată bine. Uai, ce arde! Super faină! O să vă fac eu poză de jos, că se vede mai bine. Și uitați, dragile mele, așa arată și de jos poza. Deci asta e rezultatul final. Slănina, șoricul a ieșit beton. Uf! Dar arde. Astea jumerele. Ne facem pofta. Super fain a ieșit. Vă mulțumim, sper să încercați. Uite așa, asta ce faină, cu mai prăjit așa cu carne. Super, super fain. Vă mulțumim și dacă aveți acasă, faceți-vă și dumneavoastră, faceți-vă pofta. Nu trebuie să facem să avem o lună, facem să ne facem poftele. Vă mulțumim și o zi minunată. Bye, bye!